Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd ce mesaj are tarotul pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, mă găsești oricând doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba. De asemenea, îți reamintesc faptul că aceste videoclipuri sunt traduse audio în mai multe limbi. Dacă nu dorești acest aspect, poți dezactiva de la setările videoclipului. Da? Ok. Asul de spade, 3 de bâte. O decizie de a urca. O decizie de a avansa. Foarte mult entuziasm aici. De asemenea, văd și o nouă regulă. Văd de asemenea și o victorie foarte frumoasă. Nu este un apogeu, dar e un început. Da? Un pas înainte care se pare că este foarte bine susținut. Hai să vedem în continuare. Pentru tine avem turnul, ok. Te afli într-o perioadă în care se întâmplă tot felul de evenimente neprevăzute. Ce văd aici este că o situație care durează de mult timp și care este apăsătoare, acum, în sfârșit, se termină. Doar că turnul vorbește despre un eveniment total neprevăzut și despre o rupere asupra căreia nu se mai poate reveni. Este și un moment în care vrei să arăți lumii ce simți cu adevărat, vrei să dai dovadă de sinceritate sau cineva din jurul tău dă dovadă de sinceritate. Turnul mai înseamnă și faptul că se dau anumite măști jos de pe față. Să vedem turnul, despre ce vorbește. Ok. Avem o primă carte, moartea, deci este vorba despre un sfârșit neprevăzut. Sfârșitul acesta simt eu că are legătură cu ceva toxic. Este o decizie aici foarte importantă legată de ideea de casă, de ideea de stabilitate. Eu te văd foarte hotărât în a face o schimbare. Poate la modul în care arăți, la modul în care te manifesti. Hai să mai vedem. Tot pentru tine. O veste. Deci pentru tine apare aici o veste surprinzătoare. Este o veste care ți aduce pace. Deci acest sfârșit este surprinzător. Această reacție este foarte puternică, dar văd clar o veste de pace și de liniște. Uite, e ceva ce tu îți dorești sau are legătură cu dragostea, are legătură cu sentimentele tale, cu pasiunea ta. Mai vreau o carte. Dorință, deci este ceva ce tu îți dorești foarte mult și atunci ești gata să faci această schimbare. Surpriza aceasta poate avea legătură și cu dragostea pentru unii dintre voi sau cu o pasiune pe care o aveți. Avem femeie și speranță. Dacă ești femeie, tu ai o speranță aici foarte mare care să știi că are foarte multe șanse de îndeplinire. Pentru casa ta avem 8 de monede. Aici lucrezi fie de acasă, fie este o perioadă în care te ocupi mult mai mult de confortul tău din casă. Poate să reprezinte și faptul că ai ceva important de rezolvat privind casa și familia. Să vedem. Iubire și o bucurie neașteptată. Deci pentru casa ta, pentru sufletul tău, văd aici o bucurie neașteptată, un nou început extrem de frumos, cineva care îți vine în vizită, cineva care îți povestește despre o bucurie legată de ideea de a repara ceva în casă, de a lucra de acasă, de a lucra și împreună cu familia, poate. Da? Deci pentru casa ta eu văd o bucurie neașteptată. E ceva ce tu îți dorești foarte mult sau e ceva ce durează de mult timp. Acest nou început, aceste schimbări pe care eu le văd sunt destinate, cumva nu se poate interveni asupra lor.
În curând, pajul de monede, o conexiune aici cu o persoană mai tânără, sau în curând văd că studiezi ceva nou, lucrezi la ceva nou. Pajul de monede poate să însemne de asemenea și faptul că te interesezi de o persoană. O realizare mai văd din punct de vedere financiar. Hai să vedem. În curând avem aici un bărbat care se gândește fie la tine, fie aici te poți sfătui cu un bărbat. În curând văd o conexiune cu o persoană care se află într-o perioadă de noi începuturi din punct de vedere material și aici mă gândesc și la bani, mă gândesc și la felul de a arăta, mă gândesc și la un stil de viață mai sănătos. În curând, uite, o întâlnire cu cineva drag sau o discuție pe care o vei auzi între două persoane importante. Dacă ești într-o relație și ești femeie, aici văd partenerul că îți poate împărtăși niște vești importante care țin de munca sa, de proiectele sale, de partea financiară. Și avem o nouă persoană, un nou început. În viitor, faetonul, o legătură cu zodia Rac. În viitor aici o văd pe cineva care vrea să lupte, cineva care este determinat să facă un drum, să facă o schimbare, cineva care este determinat să acționeze într-un mod destul de ciudat. Poate să fie și o victorie mare. E ceva legat fie de o firmă, de o instituție, poate ceva cu nume feminin, sau aici mă gândesc și la o bucurie care vine de la cineva care e la drum de tine. Avem actele și hoțul. În viitor văd pe cineva care fie se simte neîndreptățit, fie este cineva care are aici mici mari blocaje legate de acte sau de ideea de drum. Cineva care e în război sau cineva care nu vrea să lupte pentru un anumit lucru. Cineva care poate întâmpina o mică mare provocare. Și are legătură fie cu ideea de contract, fie are legătură cu ideea de relație stabilă. Ce nu știi tu? Asul de monede. Deci tu nu știi aici despre o șansă care ți se oferă sau o șansă pe care universul ăsta ți-o oferă și poate nu știi de ea. Un cadou. Asul de monede înseamnă o reușită pentru cineva, înseamnă un nou început stabil, benefic, prosper. Avem supărare și ceartă. Deci niște oameni aici care au niște probleme în jurul tău privind această idee de noi începuturi. Poate este vorba despre un nou loc, un nou proiect, o nouă casă. Cineva care totuși văd aici că se opune. Avem casă și preotul. Poate avea legătură cu cineva care se opune aici în legătură cu ideea de relație serioasă, în legătură cu ideea de căsătorie. Mă mai pot gândi pentru unii dintre voi și la faptul că cineva din jur, uite, poate avea niște probleme aici destul de mari din punct de vedere financiar sau chiar probleme, mă gândesc și pe partea de sănătate. Hai să vedem despre ce este vorba. Pentru că este un nou început bun, stabil, doar că simt eu aici energia cuiva care se opune. Și asta tu nu știi. Ia să vedem. Sau este o persoană care este agitată din punct de vedere emoțional. Ce nu știi tu? Cineva vrea să te revadă și să-ți adreseze o invitație.
Este vorba despre o revedere pe care cineva și-o dorește cu tine. Avem și o veste rea, și o veste bună, și o veste de final. Mai vreau o carte. O bucurie mică și casă străină. Deci, tu nu știi aici că cineva a primit o veste bună, fie de la o instituție, fie este o veste legată de ideea de casă, ideea de familie, ideea de stabilitate. Mai vreau o carte. Bărbat tânăr, scrisoare și cunoștințe noi. Poate nu știi aici despre o persoană care vrea să te cunoască mai bine, vrea să colaboreze cu tine. Pentru unii, să știți că toată povestea asta are legătură cu cineva care a cunoscut o persoană nouă. Și în urma acestei discuții, care, uite, sunt discuții care țin de bani, e o oarecare agitație aici. Hai să vedem ce zice și acest oracol. Ce nu știi tu? Avem două persoane care privesc în direcții diferite, două persoane care au o relație deschisă și avem suflet, geamăn și bani. Tu nu știi aici că cineva poate are de luat o hotărâre privind o sumă de bani sau privind o relație stabilă. Și aici sunt mici mari piedici, zic eu. În curând, pe neașteptate avem temperanța, o legătură cu zodia Săgetător. Deci pe neașteptate aici temperanța vorbește despre o împăcare, despre o negociere. Te revezi cu cineva, dar este clar aici că cineva își dorește pace, își dorește liniște. Hai să vedem despre ce este vorba. Temperanța. Avem un cadou care poate avea legătură cu zona străinătății pentru unii, dar poate să fie și o surpriză în legătură cu bani puțini. Cineva care vrea să negocieze cu tine sau cineva care vrea să comunice mai mult cu tine. Poate să însemne, atenție pentru unii, și o însănătoșire. O vizită aici. Pe neașteptate, cineva care îți vine în vizită, vrea să discutați. O persoană vicleană și o companie plăcută. Deci pe neașteptate cineva aici simte că îți dă o veste pe de o parte bună, pe de altă parte mai puțin bună. Dar este și cineva care clar aici ar vrea să te convingă de un anumit lucru. Este cineva care își urmărește foarte bine interesul. Pe neașteptate. Ce văd eu aici? Pe neașteptate avem o tranziție, o schimbare, o bucurie mare și te dorește cineva. Frumos. Persoană care vrea să te întâlnească, să sărbătoriți ceva, să-ți dea o veste bună. Ce o să te mire? 3 de spade. O persoană cu inima frântă sau ceva ce nu place, ceva ce nu convine. Clarificăm imediat. Ce o să te mire? Ofițerul, norocul și fidelitatea. Ce o să te surprindă aici? Cineva care are, sau poate apare un noroc foarte mare pentru tine și din punct de vedere financiar, dar este un noroc foarte mare pentru tine și oficial, cumva este o hotărâre la nivel mare, este o hotărâre bună, da? Însă
are legătură și cu un prieten sau are legătură și cu un sacrificiu. Cineva e ca și cum primește un răspuns pozitiv, dar răspunsul ăsta pozitiv are legătură fie cu partea materială, fie are legătură cu un răspuns care ține de muncă în general. Dar e și cineva aici care are inima puțin frântă. E cineva care își calcă pe inimă. O persoană falsă sau o persoană cu niște minciuni. Să vedem ce o să te mire. Sau o să te surprindă faptul că cineva se opune, da, acestui noroc. Pentru că eu văd un noroc aici mare, dar știți cum e. Universul îți dă, dar nu-ți pune și în sacoș. Adică trebuie să întinzi mâna să iei. Noutăți plăcute, pagubă, pierdere, bani puțini și supărare și surpriză. Surpriza este cineva aici care are o pagubă, are o pierdere și atunci își dă seama că e cazul să renunțe la un anumit lucru. Ce o să te mire? O veste despre un final și piedici. Cineva care are niște piedici în legătură cu un sfârșit. Sau poate este o persoană care termină, da, cu aceste piedici pe care le are. Doar că nu este deschisă sau deschis fața schimbărilor. Boală avem sau supărare. Hai să vedem ce zice și acest oracol. Am întrebat ce o să te mire și avem aici cadou, surpriză, deschidere. Avem o femeie matură și un bărbat brunet. Și avem karmă, toxicitate, noi oportunități. Este vorba despre ceva toxic care se duce. E ceva karmic aici care trebuie plătit. Mai vreau o carte. Este ceva extrem de valoros, repet, o șansă, un destin, ceva ce așa trebuie să fie. Ceva ce așa trebuie să fie. Și avem întâlnire, cină romantică și suflet pereche. Surpriza eu cred că are legătură cu întâlnirea asta pe care o ai, în cadrul căreia vei rămâne foarte surprins de ceea ce vei afla de la persoana asta care, repet, are niște probleme. Parcă e cineva care are un noroc mare, dar fie trece pe lângă el, pe lângă ea, fie norocul ăsta presupune să și sacrifice un anumit lucru. S-a întors o carte. Avem o transformare, surpriză, mesaj. Deci vei primi un mesaj, un e-mail, o veste, un apel telefonic prin care vei afla de această schimbare. Schimbare de direcție, călătorie, mutare. O veste legată de drum. Avem aici cineva care își dorește foarte mult un anumit lucru. O persoană loială, o persoană sigură pe ea. Sau cineva care nu vrea să părăsească ceva ce iubește foarte mult. Și apoi avem schimbare, puritate. Este cineva care vine către tine cu o veste. Este o veste sinceră, să știi, dar are legătură cu ceva ce trebuie schimbat. Și cu a alege libertatea. Cineva vrea libertate, vrea independență. Aici eu cred că parcă e ceva legat, e ceva care vine de la divinitate, e ceva legat de soartă, de destin. Deci nu sunt lucruri care
țin de o persoană anume. Și avem aici succes, mândrie, stabilitate și siguranță. Da? Eu cred că e o hotărâre aici foarte importantă, dar care, repet, poate să vină la pachet și cu un sacrificiu. Hai să vedem și acest oracol ce spune. S-a întors o carte. Cineva care vine către tine și îți spune că este fericit, că a reușit ceva. Mai vreau o carte. În același timp avem mai distrus, mi-ar plăcea să simți ce am simțit și eu, te-am văzut și am simțit că nu ai dispărut nicio secundă din inima mea, nu te voi mai răni niciodată. Eu cred aici că este cineva care vrea să facă o schimbare în viața sa destul de puternică. Doar că, repet, eu simt aici poate un blocaj la nivel emoțional. Da? Mai vreau o carte. Te caut peste tot, mă gândesc la tine non-stop. Vreau și un mesaj din partea îngerilor romantici. Avem așa, renunță să mai controlezi problema, lasă situația să curgă într-un mod natural, pentru că văd aici pe cineva care încearcă să facă niște eforturi în legătură cu un contract, în legătură cu ideea de relație serioasă, în legătură cu ideea de logodnă. E cineva care vrea neapărat un anumit lucru. Mai vreau o carte. Undeva nu mai există atracție sau chimie pentru a continua un anumit lucru, dar îngerii zic totuși să te cunoști mai bine cu această persoană, pentru că astfel se vor închega niște conexiuni mult mai profunde între voi. Conversații de la inimă la inimă și pasiune. Eu cred aici că tu vei avea niște discuții foarte sincere cu cineva, sau cel puțin ar trebui, da, să faci acest lucru. Discuții care te vor ajuta aici să rezolvi o anumită problemă. Simt eu nevoia să mai iau o carte privind turnul ăsta de aici care a apărut. Avem casă, proprietate, o nouă iubire, o nouă persoană, ceva nou și creștere spirituală sau extindere. Eu cred că e vorba aici de un nou început privind casa ta, privind ideea de familie. Poate este un nou început din punct de vedere profesional, dar e ceva ce ți aduce foarte multă împlinire din punct de vedere emoțional și în același timp simt eu că ți aduce și o creștere extrem de puternică. Este o persoană care are multe oportunități aici, văd eu, foarte apreciată, și mai văd o persoană care are potențial limitat sau care e timidă. Poate să fie un moment în care, uite, tu faci o schimbare și din persoana asta timidă, supărată și așa mai departe, devii o persoană care este apreciată, care este iubită. Deodată așa e parte de o creștere foarte, foarte mare, văd eu. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.